Pinocchio. Chers enfants, je me présente, je m'appelle Pinocchio et je ne me plains pas. Je suis une marionnette mignonne et belle qui devient parfois espiègle. J'ai un long nez en bois comme des crayons pour dessiner. Je vis dans un livre important avec de nombreux amis et un cricket qui parle. Quand le lecteur feuillette les pages, on a envie de sortir, alors un geste rapide et malin prend une main et tous réunis en cercle on se présente aux enfants du monde. Iată-l pe Pinocchio. Dragi copii, mă prezint. Numele meu este Pinocchio și nu mă plâng. Sunt o păpușă drăguță și frumoasă, care uneori devine răutăcioasă. Am un nas lung de lemn ca niște creioane pentru desen. Trăiesc într-o carte mare cu o mulțime de prieteni și un greier Jiminy. Când cititorul răsfoiește paginile pe care vrem să ieșim, apoi un gest rapid și inteligent de a lua o mână și toți adunați în cerc ne prezentăm copiilor lumii.